În vremurile din urmă vor fi cum? Vremuri grele. Așa că Biserică Logos, pregătește-te. Optimismul contemporan este naiv. Încrederea în UE, în America, în China, în Baba Cloanța, iertați-mă, este naivă. În vremurile din urmă, la sfârșit, vor fi vremuri grele. Asta spune Pavel, rezumatul. Și spune, oameni răi, biserici cu dragostea răcită și continuă acolo. Dar în sumar, în titlul de știri, Pavel spune, fraților, aduceți-vă aminte, vremurile din urmă vor fi vremuri grele. O, Doamne, pregătește-ți biserica. Biserica Logos se înarmează de coasta. Optimismul e naiv, relaxarea bisericilor, nepăsarea, este moarte, este pierzare. De asta ne avertizează Hristos, Pavel, apostolii, pregătiți-vă că vremurile din urmă sunt grele.